acum 34 de ani. Deci vor fi 113 candele, vor fi aprinse aici în piață, în memoria eroilor martiri ai Timișoare. Vă rog fiecare să contribuiți la seară alături de noi. O seară minunată, o seară. Ne vom tot întâlni de eroi și vom participa la acțiuni care sunt acțiuni comemorative. În data de tot la Sala Lira va avea loc un concert al coralei Contrast, un concert de coline dedicat memoriei martirilor